Bine ai venit și mă bucur să te am aici alături de mine. Pentru această citire vom verifica mesaje din partea Universului pentru tine. Ce mesaje are să îți transmită Universul ție și vreau să văd mai întâi care este lecția sufletului tău în următoarea perioadă. Care este lecția sufletului tău? Lecția pentru sufletul tău. Lecția pentru sufletul tău în următoarea perioadă. Și au venit 3 carduri, cred că sunt 4, da? Service. I feel good when I can help others. Și este prima carte de aici. Eu mă simt bine atunci când pot să îi ajut pe cei din jur. Și ce altă cale este mai bună decât să fii în serviciul celui mai înalt bine și să trăiești rezultatele acestui lucru? Mai există o altă cale mai bună? Da, Universul e ca și cum îți cere să îi oferi bolul tău, pentru că fiecare din noi avem acel bol pe care reușim să îl umplem de-a lungul vieții sau mai puțin. Și Universul îți cere ca tu să fii acel vas, acel element prin care el să se exprime. Și pentru asta e necesar ca tu să îi ceri acest lucru. El nu vine și abuzează de liberul tău arbitru în niciun caz. De aceea este necesar să existe o anumită comunicare și ca un fel de dans, da, între tine și Univers. Universul vrea să se exprime prin tine și vrea să fii în serviciul său și în același timp în serviciul celor din jur și nu vrea de la tine să te îngrijorezi pentru acest lucru, pentru că grija, da, îngrijorarea nu face decât să prelungească suferința. Și mesajul acestui card este I'm learning that worry doesn't change an outcome. Eu învăț că îngrijorarea nu schimbă rezultatul. Dacă nu îl schimbă, cu siguranță întârzie obținerea acelui rezultat. Vină, iarăși văd aici, eu mă eliberez de credințele mele care nu îmi mai sunt de folos pentru creșterea sufletului meu. Ce frumos! Eliberați-vă de vină, de rușine, pentru că Universul oricum te cunoaște în toată frumusețea ta. Universul te cunoaște. În toată perfecțiunea și toată imperfecțiunea percepută de tine, Universul te cunoaște. Ce mai avem aici? Invidie. I am the same as everybody, but with different challenges. Eu sunt la fel ca toți cei din jurul meu, doar cu provocări diferite. Da, fiecare avem lecțiile noastre. Venim aici cu anumite lecții de învățat pe care ni le înscriem și e important să alegi să fii lider în viața ta, să alegi și să fii lider, dar în serviciul Universului. Pentru că lumea are nevoie de acei lideri cu adevărați denumiți lideri și nu de acele persoane care conduc din și forțează ca lucrurile să se întâmple în felul lor. Nu acele persoane care conduc prin teamă, prin control, lumea are nevoie de acei lideri care îi inspiră pe cei din jur să fie ei cei autentici și care văd la tine faptul că, da, au de ce să te urmeze, pentru că tu ești un lider care conduce din inimă, cu inima și se lasă să fie în serviciul Universului.
Vreau să văd și un mesaj din partea visului șamanului, acest oracol foarte frumos, și să vedem ce mesaj avem pentru tine din partea acestui oracol. Ce mesaj avem pentru toți cei care urmăresc? Uite, acest card a vrut să se arate. Rețeaua de nestemate, conectivitate. Da, și cred că mai este de spus ceva. Nu știu dacă ați observat, atunci când primăvara se întorc păsările sau când pleacă, ele se organizează într-un anume fel, nu? În stoluri de păsări, cum le denumim. Și avem sentimentul că, de fapt, există un lider acolo, o persoană care conduce și persoane care urmează, însă toți întocmesc acel grup și toți sunt lideri prin felul lor de a fi și prin rolul pe care îl au de îndeplinit, pentru ca acele stoluri să se organizeze și să se alinieze perfect. E necesar ca fiecare să își îndeplinească rolul său și fiecare din noi avem un rol de îndeplinit aici. Fiecare din noi avem un rol de îndeplinit aici. Da, e un mesaj care mi-a venit acum. Rețeaua de nestemate, conectivitate. Hai să vedem ce mesaj avem din această carte. Rețeaua cu nestemate, conectivitate, uniune, sentimente. Abordarea oricărui oracol presupune să vii cu anumite așteptări. Fie cauți o confirmare a ceea ce știi deja, fie încerci să faci lumina asupra ceea ce îți scapă pe calea evidentă pe care tu te afli. Te întrebi dacă vei atinge un obiectiv dorit. Rareori vezi dincolo de memorie sau de proiecție și astfel, în mod natural, fiecare vine la oracol cu o percepție îngustă despre ceea ce este posibil. Imaginează-ți că răspunsul la întrebarea ta nu este despre ajungerea la o anumită destinație, atingerea unui obiectiv, conectarea cu cineva drag, atingerea unui cel, experimentarea a ceva anume, etc. În schimb, descoperă rețeaua strălucitoare de nestemate despre care nu știai că există. Lumea este interconectată într-o rețea vie de energie. Nu este posibil să știi cum funcționează nimic din toate acestea, dar poți să știi asta. Ceea ce e spre binele tău suprem este o nestemată sclipitoare care se luminează pentru tine printre această rețea de posibilități. Trebuie doar să știi cum vrei să te simți și să alegi conștient acest lucru. Nu te mai concentra pe a ajunge undeva. Exersează faptul de a te simți și a fi într-un loc în care experiența dorită a avut loc deja. Cine vei fi când acest lucru va fi adevărat pentru tine? Poți fi asta acum? Simți asta acum? Exersează în acest sens. Cu cât îți cunoști mai bine calea în rețeaua vieții, cu atât mai mult ea se va lumina pentru tine. Te sărbătorește deja. Wow! Wow! Foarte frumos mesaj ați primit voi aici cu această rețea de nestemate, conectivitate. Cumva vi se amintește de faptul că este foarte important ca noi să trăim în recunoștință în momentul prezent pentru tot ceea ce avem și chiar să dăm mulțumire pentru acele lucruri pe care urmează să le obținem și să exersăm, așa cum spune în acest oracol, în interpretarea acestui card, să exersăm chiar cum acel rezultat dorit de noi, cum se simte să îl avem deja în prezent. Cum s-ar simți dacă eu... Ce dorință să îmi pun acum? Dacă eu mi-aș dori acum să ajung
în Hawaii, cum s-ar simți să fiu deja acolo? Cum s-ar simți să fiu în acea vacanță pe care mi-o doresc împreună cu familia și cum s-ar simți aerul, ce aș vorbi eu cu soțul meu și cu copilul meu, ce am discutat, cum am privit marea, ce am vorbit, cum s-ar simți acel lucru pentru tine, indiferent de dorința pe care tu o ai. Exersează acest lucru și exersează-o în fiecare zi. Și nu renunța, pentru că lucrul acesta este posibil, să știi. Dacă mie, în viața mea, lucrurile s-au răsturnat într-un mod, răsturnat e incorect spus, sau așezat într-un mod miraculos, să știi că și în viața oricăruia dintre noi, odată ce luăm acele decizii, greu de luat, nu e ușor, dar odată ce luăm acele decizii așa greu de luat cum sunt și decidem pentru a ne fi nouă mai bine, ne alegem pe noi și Universul și Divinitatea și Dumnezeu. Odată ce alegem acest lucru, să știți că lucrurile se așează într-un mod miraculos în viața fiecăruia. Hai să vedem și din tarot, vreau un mesaj de aici și anume mai multe mesaje din partea Universului. Ce mesaj are pentru tine Universul? Ce mesaj are pentru tine Universul? Ce mesaj are pentru tine în acest moment Universul? Pentru toți cei care urmăresc acest video. 8 de monede. Și 2 de bâte. E ca o decizie, ești la o răscruce de drumuri, poate în legătură cu un nou început și viața ta amoroasă, sau ce este cu acest 8 de monede? Ce vrea Universul să îți transmită? 7 de monede, e tot o carte de monede și roata norocului. Invită norocul în viața ta și așteaptă-te ca minuni să se întâmple și în același timp acționează. Fii o persoană asumată prin cuvântul tău, prin felul în care acționezi. Decide-te ceea ce îți dorești în planul acesta material, pentru că e planul cel mai ușor de controlat. Noi, în relații, e foarte greu să deținem controlul, nu avem cum, pentru că suntem deja doi și fiecare are liberul său arbitru și noi nu putem să ne interpunem pe liberul arbitru al celuilalt și să forțăm nota. Nu putem să avem controlul asupra celuilalt, pentru că și el are liberul său arbitru. Însă, în lumea aceasta materială, în ceea ce privește finanțele, în ceea ce privește cariera voastră, în ceea ce privește independența voastră chiar și succesul vostru, să știți că acesta depinde de voi. E ceva ce... Sunt persoane aici. Sunt persoane din jurul tău care, bineînțeles, nu au cele mai bune intenții pentru tine și chiar parcă unele au și râs la ideile tale, au și luat în derâdere ideile, poate chiar acțiunile tale, persoane care se dau drept prietene, însă nu îți sunt și poate că este cazul să le lași în urmă. Însă, da, să le lași în urmă, să întorci spatele. Să schimbi ceva aici și să te focusezi foarte mult, să te concentrezi foarte mult pe finanțele tale. Asta văd, sincer. Nu văd că ar fi vorba despre dragoste atât de mult, un mesaj pentru dragoste din partea Universului. Universul vrea să nu fii condependent, să fii independent, deși nu am văzut 9 de monede, este drept, dar vrea să depui munca necesară, vrea să depui munca necesară pentru a te conecta sau reconecta cu Universul, pentru că atunci când ai fost copilaș, tu erai conectat cu Divinul
Și nu știu dacă ați observat cât de ușor copilașii, bine că ei nu au dorințe mari și nu își doresc lucruri wow. Ei își doresc o bombonică, eventual dacă nu îi dai în fiecare moment și încerci să păstrezi asta într-un mod limitat, să îi oferi câte un dulce pe zi, își doresc o bombonică, își doresc o jucărie, își doresc ceva mărunt. Și cât de ușor își materializează ei dorințele. Și asta își dorește și universul de la tine, să te reconectezi la sursă, să nu trăiești în separare, să investești în tine. De ce aceste cărți? Ce mesaj are universul pentru tine astăzi? De ce aceste cărți? De ce aceste cărți? Ce mesaj are universul pentru tine astăzi? De ce aceste cărți? Ce mesaj are universul pentru tine astăzi? Spânzuratul și cavalerul de cupe. Dragilor, și nu spun să puneți iubirea pe pauză. Iubirea nu aveți cum să o puneți pe pauză. Odată ce aveți inima deschisă, nu aveți cum decât să iubiți pe toți cei din jurul vostru. Însă să vă concentrați foarte mult pe ceea ce înseamnă independența voastră, să investiți mai mult în voi și în independența voastră, în munca voastră, pentru a ajunge la acel statut, să depui iarăși pasiune pentru ceea ce tu faci, să îți deschizi inima în acest sens. Poate ești o persoană și foarte creativă și uite, și 4 de monede. Universul, de asemenea, îți cere să treci peste această dependență pentru dragoste, să fii îndrăgostit. Îndrăgostește-te de viața ta, în primul rând. Îndrăgostește-te de tine, de cel care îl vezi în oglindă, pentru că tu ești cel mai bun profesor al tău. Tu ești cel mai bun profesor al tău. Îndrăgostește-te și iubește-te pe tine, în primul rând, pentru a atrage după aceea relația pe care tu ți-o dorești. Sau pentru a repara acea relație pe care tu o ai deja. Pentru a evolua în această relație. Îndrăgostește-te de tine. De fapt, de felul în care tu muncești și în care tu depui pasiune în ceea ce faci. Îndrăgostește-te de viață. Da, un mesaj. Aveam emoții cu acest mesaj pentru că nu știam exact din ce oracole să extrag și din tarot, nu știam sigur. Și am cerut și pentru mine, să știți, acest mesaj, să văd ce vrea universul să mi transmită. Și mi-a căzut un mesaj asemănător, doar că nu aceste cărți. Deci și eu mai am de muncit la mine și la independența mea. Ok. Bineînțeles, universul cred că îți amintește și de faptul că tu ești acel lider care decide în viața ta și prin deciziile pe care tu le iei, în primul rând îndrăznește să visezi măreți. Asumă-ți faptul că va trebui să plătești și să depui muncă pentru ceea ce tu îți dorești și să acționezi în direcția ta. Nu aștepta ca lucrurile să pice din cer, pentru că nu vor pica niciodată. În afară de ploaie, în rest, tu ești ghidat. Odată ce tu ți-ai setat un anume obiectiv în mintea ta și ți-ai formulat acea afirmație după acel obiectiv, afirmație pozitivă, pe care să o rulezi cât de des să-ți amintești tu și când ai posibilitate în mintea ta, să știi că universul intervine și anumite forțe sunt
puse în mișcare și ești ghidat în direcția acelui obiectiv. Dar eu nu pot să mă teleportez din punctul A în punctul B când eu sunt în punctul A. În lumea în care trăim încă nu s-a inventat teleportarea. Deci eu trebuie să mă pun în mișcare ca să ajung în punctul B. Hai să vedem cum poți tu să îți ridici vibrația. Cum poți tu să îți ridici vibrația. Cum poți tu să îți ridici vibrația. Sunt lecții, dragilor, pe care și eu le-am învățat și, bineînțeles, încerc să fac un pas înapoi atunci când citesc din tarot, pentru că nu mă ajută. Adică dacă eu vin și din ego transmit ceea ce am de transmis, nu mă ajută. Nu știu, nu mă ajută. Atât pot să spun. Sunt în siguranță aici. Și iarăși foarte important, uite, pentru că am anumite, e ca și cum mi s-ar apăsa pe anumite butoane și din creierul meu în care eu trebuie să spun povestea. Cu această carte, ce ar trebui să spun eu? Ar trebui să mai spun și de faptul că eu am început să meditez după chiar cred că prin ianuarie, am început să meditez după meditația Botec 2 a lui Joe Dispenza și acolo eu am realizat, bine, eu cochetez cu meditația încă de prin 2008, când am descoperit-o. Am avut și perioade în care mai puțin am meditat, însă dintotdeauna am avut un sentiment de liniște atunci când meditam și am continuat de-a lungul timpului să meditez. Și ce voiam să spun în legătură cu această meditație, în meditația Botec 2, pentru fiecare centru energetic fiecare centru energetic poate fi binecuvântat cu un simbol. Iar pentru cel de-al doilea centru energetic am învățat pentru mine că e foarte bine să pun ca simbol un lacăt în meditația mea pe centrul respectiv, ca simbol al siguranței. Tu ești în siguranță aici. Învață să simți acest lucru, să simți că ești în siguranță. Poate te ajută și pe tine meditația Botec 2. Eu aceea o fac în momentul de față, în prezent. Să găsesc doar explicația cardului. Și chiar mă simt mult mai în siguranță. Și cu voi mă simt mai în siguranță, să știți. Aveam sentimentul că și de rușine, deși încercam să îl depășesc, și de... nu eram relaxată. Pot să spun că nu eram relaxată aici cu voi. Nu tot timpul și mi era greu, dar nu găsesc că sunt în siguranță aici. Unde ești? Da, l-am găsit, 102. Cifra 3 poate fi importantă pentru tine. Încă de mic ai strălucit. Despre ce vorbeam? Ești o scânteie luminoasă a divinității care s-a întrupat pentru a aduce lumină și bucurie oriunde te-ai duce. De-a lungul anilor, însă, lumina și prezența ta i-au făcut uneori pe alții să se simtă inconfortabil. Ca urmare, ei te-au descurajat să fii tu însuți strălucitor în mod natural. Mesajul Universului pentru tine acum este că nu mai e nevoie să te scuzi pentru prezența ta. Nu mai trebuie să-ți ceri scuze că ești strălucitor și luminos sau pentru că ești talentat în mod natural în domeniile vieții tale care te luminează.
Motivul pentru care ceilalți se simt amenințați de această lumină este pentru că ea îi cheamă să-și împărtășească darurile probabil respinse sau judecate de ceilalți. Asta nu trebuie să fie preocuparea ta. Ești în siguranță aici. Poate fi și o afirmație pe care poți să o repeți pentru tine. Astăzi Universul te invită să-ți aprinzi lumina și să revendici adevărul faptului că ești acasă pe pământ, pentru că ești acasă în interiorul tău. Îmi împărtășesc strălucirea cu lumea. Vibrația acestui card. Cam atât, dragilor, pentru această citire. Cred că a fost, de fapt, nu știu dacă e ok să denumesc persoana care a... Sper să nu se supere, de aceea zic. Persoana care a sugerat această temă și îi mulțumesc pentru acest lucru. Mesaje frumoase și dacă rezonați cu acest mesaj, nu uitați să vă abonați canalului, să mai treceți pe aici, să îmi lăsați o apreciere și așa cum simțiți voi că este mai bine în această dinamică dintre noi. Te pup și te iubesc, te îmbrățișez.